insula pufoasă și roz. Ei, Snack, pregătește-te pentru cel mai periculos moment al carierei noastre! Unde mergem, capitane? Insula panterelor rele? Ținutul urșilor otrăvitori? Insula portocalelor explozive? Nu! Mergem pe insula pufoasă și roz! Sună încântător. Da, dacă ai capul plin cu vată. Și presupun că ai. De ce mergem acolo dacă îți displace așa de tare, capitane? După comoară, Snack! Pe insula asta a mâncătorilor de lotus e o nestemată neprețuită. Dacă o iau, nu va trebui să mai muncim niciodată, niciodată. Cel puțin eu. Unde găsim nestemata, capitane? Într-un loc numit Fortăreața Drăgăloșenii Absolute. Așa că... întinde velele și pornește spre insula pufoasă. Înțeles, capitane. Și roz! Ah, ce loc groaznic! Și nisipul e roz! Ce cântec oribil se aude în depărtare! Groaznic! Harta indică că trebuie să străbatem jungla de mentă, să trecem prin mlaștina fericirii până în pădurea pufoasă. De acolo dăm în Valea Florilor cu grai și acolo e drăgălășenia absolută. Haideți, Snack! Avem harta, la drum! Înțeles, capitane. Capitane. Da, ce este? Harta a fost furată de una din veverițele astea adorabile. Iată. N-avem harta? Suntem prinși în ținutul ăsta groaznic fără harta? Da, se pare că așa e. Urăsc râsul ăsta, drăgălaș! Cine a râs, drăgălaș? Proștilor, vă duc eu la Fortăreața Drăgălășenilor Absolute. Nu credeam că o să mă bucur că văd un caniș roz care vorbește. Sunt Tuluț, canișul care îți vorbește și zboară. Grozav! Ce-a? Nimic! Tuluț, poate ne ajut să găsim Fortăreața Drăgălășenii Absolute! De ce vrei să ajungi acolo? Hei, ești pirat? No, sunt supă la plic. Credeam că ești pirat. N-aș fi putut să te conduc dacă erai pirat. Dar dacă ești supă la plic, e în ordine. Hei, mersi. Înainte să plecăm să cântăm ceva. Dacă nu te superi, prefer să renunț la cântec. Bine. Hiu, mirosul ăsta de mentă mă amețește. Sunt pitici de mentă. Pitici de mentă? Da, trăiesc aici. Va trebui să le dăm ceva ca să trecem podul. Stai, ține acolo, ține! Cineva mult mai înalt decât tine. Nu sunt din ținutul nostru, piticel. Nu miroase a mentă. Da, miroasa șosete nespălate. Hei, încetează! Vreau să trec podul ăla! Ho, bine, dar mai întâi trebuie să ne dai ceva. Dă-ne ceva, dă-ne ceva, dă-ne ceva. Bine, vă dau ceva! Lăsați-ne să trecem și n-o să vă strimesc pe rând cu bocancii mei groznici! Ha! Nu la asta ne așteptam noi, domnule dragă, nu la asta, nu la asta. Ei, uite că e tot și o să căpătați! Hai, cine-i primul? Haide! Trebuie să spun, nu cred că e o idee astea bună. Îți sugerez să găsești altceva. Sau ce? Mă mirosiți până când voi muri? Nu, micul Zim o să-ți sfâșie fața și gâtul naspa, nu? Micul Jim? Ha! Haios! Care din voi e Micul Jim? N-a fost frumos din partea ta să le oferi blana mea roz. Vai. Nu te mai văita! Cel puțin am trecut podul. În plus, eu cred că o stă mai bine așa. Pe bune? Nu, pe bune. Pe piticii pădurii, iată, Fortăreața Drăgălășenii Absolute. Trebuie să fim atenți.
Ca să luați lada Comori, trebuie să-l înfruntați pe ursul Ted. Ursul Ted! Cred că glumești! Trebuie să mă lupt cu un urs? Credeam că păzește o vrabie sau un iepure sau ceva mititel. Dar un urs? Nu, capitane, uite ursul. Ăla-i ursul! Ha! Nimica toată! Bună, mititelule! Deci tu ești paznicul Comorii fabuloase! Exact. Păi nu-mi par nici mare, nici dur! Da, am fost bolnăvior. Înțeleg! Atunci nu te superi dacă îți pintă capul cu sabia, nu-i așa? Păi, au încercat și alții. O să încerc să fiu iute! Ai avut noroc! Capitane, poate-ți trebuie întăriri. Prostii! E doar un ursuleț! E vină de hack! Ce ziceai de întăriri, Snack? Da, mi-am permis să sun la barbari de închiriat. Iată, ți-l prezint pe Valker, mâncătorul de pistoi din Valea Fericită. Bine, Val! Du-te să-l înveți minte pe ursulețul ăla! Valker, omul! Mami! Ți-l prezint pe Corac, barbierul de lei din Ngotu. Corac! Ți-l prezint pe Sorbac, maniacul care se luptă cu taurii în Dingle Glen. Ivan, vânătorul, Pete 3 degete, Sponzo mâniosul, Gunter acrobatul cu coardă. Ei, ni s-au terminat barbarii. Percy nemilosul a fost ultimul. Cum se descurcă? Eu știu ce să-ți spun! Nu cred că reziste prea mult. Hai, ursulețul ăsta năpraznic, trebuie să-i distragem atenția. Ceva care să-l țină deoparte destul de mult timp cât să fui o comoara. Dar cu ce să-i distragem atenția? De ce te uiți așa la mine? Oh, nu! Nu o să mă folosești drept momeală, nici gând. Mănâncă-mă. Mănâncă-mă. Hai, Tuluz, cheamă-l. Domnule ursuleț, ia te uite, ce-ai zice de un cățel? Haide, Snack, asta e șansa noastră. Bună, domnule urs, ești destul de aproape. Uite-o, Snack. Parcă ați spus că nu sunteți pirați. Păi, am mințit. La revedere și mulțumim de ajutor. Vindecare grabnică. Mulțumesc. Au, nu uitați de blestemul Comorii. Au. Ce? Blestemul Comorii. Da, mulțumim frumos, da. Ce tot spunea? Spunea blestemul Comorii, capitane. Mai bine o punem la loc. Ți-ai pierdut mințile? Era să fim mâncați de mii de ursuleți, să ne gribim spre navă, Snack, să deschid cupărul. Aha, l-am deschis, Snack. Ei, ce e, capitane? Ce? Oh, no, nu pot să cred. Morcovi, lada e plină cu morcovi. Ce ghinion, ce idioțenie. Ești foarte dezamăgit, capitane. Zău că da, măcar n-a fost niciun blestem. Haide, Snack, îți lește.